falsificator, probabil că a vrut să colaboreze. Da, dă-i drumul. Ăsta e un tălâm care vrea să facă miliția. Absolut, da, sigur. Da. Spune-i să lase, că nu-i chiar așa de bine în miliție cum crede el. Bine, o să-i spun, auzi, căpșună? Ordonat. Parpalete sau tot trebuie recunoscut, mai. Am înțeles, să trăiți. Mulțumesc. Toaș, capitan, cred că e timpul să plecăm. Duceți-vă, părăsiți-mă cu toții. Eu nu vă părăsesc, tovarăș capitan. Atunci nu vă părăsesc nici Știți eu. ce, mă, băieți, hai să mergem pe stadion. Poate de la echipa de ordine, poate la arhivă. Sau poate la fanfară, parcă vă văd pe voi la țuc trombon, iar pe mine la toba mare. Trecea fanfara în strada mare, în frunte cu un sergent major și capitanul toba mare, o tot bătea de zor, ta-ta-ta-ta-pa-pa-pa-pa. Hai, bă, că l-am nebunit, las că-i prindem noi. Hai. Ia să întoarcem noi puțin foaia. Ridică-te! Ce-ai furat? N-am furat nimic, Atunci domnule. ce-ai făcut? N-am făcut nimic. Dar ce cauți aici? Păi nici eu nu știu. Citesc în ochii tăi că ai furat. Zi! N-am furat. Dar ce grad ai dumneata, domnule? Dar de ce mă întreb? Pentru că ești mai al dracu decât un capitan. Lasă vorba și dă-i drumul! Zi! Păi ce să zic? Adică... Vreau să spun că eram la magazinul București. Așa, uite-te în ochii mei, zi. Și la un moment dat am văzut un tip, așa, ca dumnealui. Ridică-te! Așa? Și am văzut că duce mâna la buzunar. Du mâna la buzunar. Așa? Nu acolo, aici. Acolo. Și m-am apropiat de el. Așa? Minți! Cum acolo la spate? N-aveai cum. N-aveai cum. Da, la spate. Ai văzut? Și m-am apropiat de el Așa? și am luat bani. Parpalete. Hai! Stați puțin, că a început să mărturisească. Dânsul-i hoțul. Tu! Eu? Ce să mărturisească, mă? De asta te-am arestat, noi să faci anchete, ești Da, ca da, dar e în interesul dumneavoastră. Lasă interesele noastre, du-te acasă, ești liber. Ia uite la el, dar ce să fac așa? Hai, potoliți-vă! Ăsta e? Ele, Tomaș. Mulțumesc. Dacă mai stăteam 2 minute, aflam ce n-ați aflat dumneavoastră în 2 săptămâni. Numai 2 minute, a început să... Culmea, știi? De ce? După ce că te-ai făcut de râsul miliției și m-ai făcut și pe mine, că mi-am pus obrazul în joc pentru tine, acum faci pe grozavul, mă? Haralambie, bani nu mai ai, fără buletin ai rămas, că ai ieșit din vorba mea, ai vrut să faci pe detectivul și a bătut aia joc de tine, noroc că am arestat-o. Stați să vă explic. Ce să mai explice, clar? Nu ești bun de milițian. Îmi pare foarte rău. Ce să fac, hai să pleci la noi la Nocșoara? Te faci brigadier silvic? Hai să prinzi vulpi, coțofene, alte animale acolo? Dar mai am o ultimă dorință. Care? Să bat și eu din palme după masă pe stadion, când luați dumneavoastră premiul întâi. Stimați spectatori, veți urmări exerciții de dresaj și aplicații executate de milițieni cu câini de serviciu. Săritura peste obstacole cu arma în gură. Mănăstirea Pudna. Aoleu, m-am tâmpit. Băieți, un doctor, dacă aș ști ce am pățit, mă duc la bufet să iau o răcoritoare, o ceva de băut, de un stemul și un doctor. Au, Costele, au, doctor. Costele! Hai, Costele! Hai, Costele! Hai, Costele! Bravo, Costel! Bravo, Costel! Dar care-i Costel, dragă? Că m-ați înnebunit cu Costel Al ăsta. treilea din partea asta din stânga. Ați văzut cum a sărit peste obstacole, cu o săritură eu. Ăsta-i Costel. Uitasem, pur și simplu uitasem să vă spun. De asta am venit aici.
să vă spun că noi toți am căzut victime doamnei Simion. A profitat de buna noastră credință și ne-a trimis să vindem obiectele la consignația. Să trăiți, tovarăș capitan, să trăiți. Ia un Pepsi. Nu, după. Bravo, mă. Felicitări, mulțumesc. Te văd în finală. Asta aștept, praf îi facem, nu, Costel? Ia spune-mi cine e. Aceea din stânga tovarășului Cristoloveanu. O vedeți? O rochiță roșie. Uite. Ai binecuvântarea mea. Mulțumesc. Urmărirea infractorilor înarmați. Felicitări! Mulțumesc. Felicitări, am urmărit. Da, felicitări, îmi pare bine. Prietena mea, domnișoara Valerica. Capitan domnișoara Valerica. Mă rog, tovarăș. Costel, ușor. Toți capitan. E a ta? Da, e a mea. De unde o ai? Am câștigat-o la loz în plic. Tovarășul plutonier Căpșună cu câinele Costel este invitat de urgență la start. Toți capitan, mă strigă. Pierd concursul. Și ce dacă pierzi concursul? Ce haz ar mai avea concursul dacă nu le-am pierde? Ia hai, frate Parparede, să mai jucăm noi odată la loz în plic, eh? Dacă prindem un infractor adevărat, poate e marele premiu. Mai să încercăm. Tovarășul plutonier Căpșună cu câinele Costel este invitat la start. Pardon. De unde aveți rozurile? De la agenția noastră. De la agenția statului niciun caz. Actele dumitale. O să primiți toate explicațiile mai târziu. Poftiți. Dar de ce, domnule? Ia-l. Hai. Dar ce am făcut, domnule? Hai, domnule, că nu mai avem timp de pierdut. Se uită și lumea la noi. Mergeți cu noi, dați o declarație și veniți imediat. Bine, domnule, merg. N-aveți nicio teamă, sunteți în mâini bune. Costel, să fiți de râs cu Costel al vostru. Uite pentru ce mi-am pierdut eu ziua. Vă cer iertare, dar nu pricep ce s-a întâmplat. Parcă ai priceput vreodată ceva. Uite ce, să nu vă mai țineți de coada noastră. Am plecat. La revedere. Jur. Luați-vă cadrul. Alte flori, altă distracție, alte bomboane și nu mai am niciun bani. Propun să deschidem un cabinet de masaj cu plată. Cabinet particular. E voie. Gogule, cu ăsta iar ajungem acolo. A intrat om normal, s-a întors cu idei, termină-mă! Stai la câte mănânc. Am stabilit că prima noastră problemă este să ne însurăm și la asta rămânem. După ele. Mâinile sus! Nu mișcă nimeni! Brigada diverse rezolvă cazul femeii fără semnalmente. Pot lăsa mâinile jos, dragi capitan? Luați-i. Las că-ți povestesc eu mâine unde ai greșit dumneata, unde au greșit ei și unde am avut eu noroc. Dragi capitan, nu fi supărat, domnule, toate s-au terminat cu happy end. I-am găsit pe falsificatori, am găsit tablourile. Apropo de tablouri, ia uite-te dacă sunt toate noi de cazuri cu muzeu. Care va să zică? Avem un Lucian, avem un Patrascu, avem un Izăr, toate sunt la locul lor, doamnă dragă. Nu m-am așteptat la figura asta din partea dumitale, mă cutremur. Bravo, domnule, știi că ai talent? Lăsați. Vă fac o surpriză plăcută, garoafe. Sărut mâna. Ești sigur că n-ai greșit adresa? Nu, am venit la sigur. Am vrut să vi le ofer aseară, dar ați plecat foarte repede. Era târziu, dar să știi că eu nu locuiesc aici. Sunt la o prietenă în vizită. Ești sigur că n-ai greșit? Da, sunt sigur, pe am fost în spatele dumneavoastră la 2 pași. Nu m-ați observat. E drept că v-ați înscris la o croazieră pe Marea Neagră? Pe Marea Neagră și pe Marea Mediterană. Facem 2 mări deodată. 2 mări? N-aveți rău de mare, adică mal de mer. Vii și dumneata? Nu pot să vin, pentru că n-am primit încă onorariu. Ce onorariu? E un onorariu care nu pot să vă spun de aici. Dar dacă m-ați primit pentru 2 minute în casă, o să-mi iasă cam pentru 3 croaziere. 3 caziere?
Hai, vino, dar să nu stai mult. Nu, plecând îmi spui. Fuguța, fuguța. Frumoasă, ce gene, ce sprince, ce urechiușă are. Ce surâs cald are, ce zâmbet sincer. Hai, semrăm. Nu copii, blondă, așa cum mi-am dorit în viața mea. Parcă e făcută pentru mine. Asta nu e blondă, e vopsită, măi. Cum vopsită, mă, ce? Păpușica, vreau să mă ia cu ea în croazieră, pe Marea Neagră și pe Marea Mediterană. Facem 2 mări deodată și pe urmă alte 2. Și pe urmă, un ocean, 2 oceane. Și eu n-am niciun sfanț. Și mâine la prânz ăștia închid înscrierile. Vorbim cu Gogu. Și unde să scoată Gogu bani? Închiriază o mașină, 2 mașini. Bă, ție 3 tot la mașini, ți-e gândul, mă? Bă, tu ai intrat acolo om serios și ai ieșit cu năravuri. Să știi că am să te spun lui Gogu. Asta e o chestie de inimă pe care... Știu. De-aia n-ai să mă crezi niciodată. Un ocean, 2 oceane. Pardon. Noroc. Tovarăș capitan, dacă îmi permiteți, de ce le zice Asociația Tinerilor Văduve dacă sunt bărbați? Fă-mi plăcerea și întreabă-i personal. I-aș întreba eu, da. Tovarăș capitan, nu vă supărați că vă mărturisesc ceva. Eu mă simțeam mai bine printre borfașii noștri. Mă obișnuisem cu ei se obișnuiseră cu mine. Uite, erau și 3 din pușcărie și mi-au trimis flori. M-au întrebat de adresa dumneavoastră, dar nu le-am dat-o. De ce nu le-ai dat-o? Ce erau să-mi facă? Îmi spargeau geamurile și gata. Căpșuna unde-i? S-a dus să-l aducă pe Costel. Păi ce faceți, n-ați plecat? Dacă îmi permiteți, Toașmaier, de unde să plecăm? Păi asta e singura care o avem. Da, dar cum să le recunoaștem după... Am dat și alte materiale. Dosarul l-ați citit? Din scoarță în scoarță. Nimic? Nimic, Toașmaier. Toașmaier, Da. dacă îmi permiteți, în legătură cu văduvele astea dumneavoastră, cam ce părere ați avea? Adică... Asta e singura voastră nedumerire? Bine stăm. Trenul de persoane Chișinău pleacă peste 5 minute în direcția Buzău, Astăzi, Sibiu, de la linia 10. Atențiune! Trenul de persoane Chișinău pleacă peste 5 minute în direcția Buzău, Astăzi, Sibiu, de la linia 10. Vă rugăm, poftiți în vagoane. Persoanele care au condus pe călători la tren sunt rugate să coboare din vagoane. Vă dorim călătorie plăcută. Am impresia că nu vă simțiți bine. Nu mă simt bine deloc, dar lăsați-mă. N-am cu ce să mă duc în oraș, nici la cine. Vă pot conduce eu cu mașină. Vă rog. Aici. Dacă nu o găsesc pe Margareta, trebuie să mă întorc în noaptea asta acasă. Dar cu ce să mă întorc dacă n-am nici bani de tren? Banii nu sunt o problemă. Ce vrei să spui? Dacă ai vreo intenție, să știi că pierzi timpul de pomană. Cum doriți, dar eu nu vreau decât să vă ajut. Mergem la mine pentru 10 minute și telefonați de acolo. Ce o să spună soția dumitale? Soția mea a plecat acum 20 de minute la niște rude în provincie. Și dacă o să afle că ați fost la mine, o să-i explic. Doar nu suntem sălbatici, nu? Mergem? Margareta, nu-mi vine să cred. Te caut de 3 ore. Sunt disperată, tu, da? Mi-au furat toți banii în tren. N-a mai rămas decât cu o monedă de 25. M-au înoroc cu domnul Vornicescu. Vornicescu, da. El m-a luat din gară. Acum sunt la el să mă liniștesc puțin și să dau un telefon. Da, m-am mai liniștit. Are o casă foarte drăguță, cu tablouri și obiecte de artă. Da, tu, vino repede să mă iei. Strada? Domnul Vornicescu? O clipă. Domnul Vornicescu, ce adresă aveți? Salcâmilor 33. Alo? Salcâmilor 33, la parter. Te pup, pa. Vă rog. Mulțumesc. În 5 minute trebuie să plec. Vine Margareta să mă ia, pentru că eu sunt atât de zăpăcită, încât îmi imaginez că nu mă pot descurca singură în București. București e un oraș îngrozitor, nu vi se pare? M-am obișnuit.
Mi-am imaginat de la început că mă confunzi. Ți-a plecat nevasta în provincie. Ce ți-ai zis? O văduvă? În seara asta cu mine, mâine Valea. Am eu mutră de excrop sentimental. Nu excroc sentimental. Un bărbat care este ținut ca mulți papuc și vrea și el odată să o ia rastă. Bine, Margareta. Va veni un camion. Bine, bine. Am să trimit. Strada Salcâmilor, numărul 33. Vă rog să luați loc. Vă rog. Poftiți. Vă rog. Stați. Ți-am spus că nu vreau să te mai văd în negru. Cu mine nu mergi pe stradă în halul ăsta. I-a murit soțul de 2 luni și ea încă mai poartă doliu. Hai să te tâmpești, draga mea. Trebuia să mă îmbrac în negru ca să nu mă agațe golanii din București. E golan. Nu e vorba de dumneata. Dumneata îi sunăm cum se cade. Sper. Și pe urmă, ce o să spună micuța, fetița care a venit și ea să se distreze? Da. Noi am venit pregătite pentru bar. Tu ce faci? La bar? Perfect. Ai de gând să ne însoțești? Ar fi foarte bine, fiindcă în București femeile n-au nicio apărare. Eu nu sunt pregătită pentru bar și alte distracții. Îți dau șalul meu, dragă, e foarte frumos colorat. Mie nu o să-mi fie fric și așa o să mă încălzesc la dans, nu? Totuși, barurile se deschid mai târziu. N-ați vrea să mergem întâi la o grădină? Unde preferați? Unde? La Piscăruș, la Bordei? Undeva într-un loc mai retras. La Bucur. Da, bine. În 2 minute m-am schimbat și sunt al dumneavoastră. Acomodați-vă, vă rog. Ai, ce drăguț. Am 3 văduvioare, mă, o nebunie, auzi? Și o puștancă blondă care vrea să danseze. Lasă-mă prostiile, ochi albaștri, ce? Au și ochi albaștri și ochi negri, da? Foarte bine. Cheile și tu fereastra. Da, mă, sunt 4, lăsați prostiile. Mă, peste o jumătate de oră să fiți la Bucur, gata. Nu mai e nevoie de cheie, am deschis eu fereastra. Din grădină se poate ajunge foarte ușor pe balcon. Ingrid, vină încoa. Am văzut și eu balconul. Stai jos. Care va să zic că v-au mutat cu camionul în liniște. Cam câte ore ați lipsit de acasă? Vreo 5 sau 6, am fost la barul Melodii. Cu cine? Am scris în declarație, cu niște prieteni. Și cu maicii? Soția mea a plecat ieri seară. Bine, dar cum le cheamă pe dudle? Asta n-are nicio importanță. Când am plecat de aici, am închis cu mâna mea. Cheia a fost toată vremea la mine. Vă rog să nu le amestecați în afacerea asta. Chiar vă rog să nu pomeniți că au fost aici. Împrejurimile? Nimic, tovarăș capitan, au dat cu prafuri. Costel nu miroase nicio urmă. Asta am constatat și eu. Tovarăș capitan, dumneavoastră sunteți foarte liniștit, în timp ce mie mi-au furat toți banii. Toate hainele, mobilă în valoare de 10.000 de lei, obiecte de artă. Să știți că dacă va fi nevoie, mă voi duce până la generalul... Care? Nu v-am chemat aici ca să mă luați peste picior. Văd că dumneavoastră ne luați pe noi, nu vă dați seama. Au lucrat fin, cu foarte multă pricepere, fapt pentru care nu-mi rămâne decât să-i apreciez. V-au mutat cu camionul în timp ce dumneavoastră dansați la barul Melodii. Și ce-i cu asta? Dumneavoastră refuzați să ne dați orice fel de indicii. Cum arată, cum le cheamă, unde le-ați cunoscut. Am mai explicat, dânsele n-au niciun amestec și nici nu permit. Trebuie să înțelegeți că am și eu o anumită răspundere și nu este în obiceiul meu să agăț femei pe stradă. Am și eu un anumit prestigiu, nu? Înseamnă că aveți foarte mulți bani și vă puteți cumpăra alte haine, alte mobile. Regret sincer pentru dumneavoastră. Sincer. Tovarăș capitanul Nastore. E de la haina mea. Vi l-ați smuls? Să știți că am să mă plâng superiorilor dumneavoastră. Poftiți, e dreptul dumneavoastră. Dacă aveți de gând să mă săcăiți cu întrebări indiscrete, pot să-mi retrag reclamația. Dacă miliția noastră nu e în stare să... Poftim. Dumnealor au venit la mine ca să ridice din numeri. Atâta putem și noi toți, mă. Ce puteau să facă altceva dacă nu i-ați ajutat? Cum îl cheamă pe prietenul dumneavoastră care v-a însoțit? Mă rog. Temelie, Mihai Temelie. Unde lucrează? Cu mine, la CSMF. Funcționar, inginer? Adjunct. Primul meu adjunct. Va să zic că dumneavoastră sunteți director și dumnealui director adjunct. Prim. Prim.
să fii imediat invitat aici. Nu. De altfel e plecat într-o călătorie în Cehoslovacia. Se întoarce peste 2 săptămâni. Și tovarășele care v-au însoțit, cine sunt? V-am rugat să nu insistați. Am o funcție, nu? Am o soție. Renunț la cercetări. Da, dar nu renunțăm noi. Vă rog să ne spuneți numele tovarășelor. Nu pot. Nu. Sunt, ca să zic așa, soțiile unor prieteni de-ai mei. Superiorii dumneavoastră sau subalternii? Vă interzic să insinuați. Bună ziua. Bună ziua. Toașă mai întrucât tinerile văduve lucrează și noaptea și ziua, vă propun să fie supravegheate camioanele și furgonetele care transportă mobile vechi. Urmărește-l pe ăla. Lasă-i pe ăștia, că ăștia sunt oameni cu secare. Salut, ce faci? Hai noroc, bună ziua. Ți-ai luat și tu zi liberă azi? Oarecum am ieșit cu băieții așa ca Băi, să... dacă n-aveți treabă, puneți și voi mâna, vă rog. Până la etajul 4, n-am oameni la ora asta. Dai o țuică? Dau, mi-a adus bătrânul 3 sticle. Hai la lucru, băi, să nu ne pierdem vremea de pomană. Puneți mâna pe mobilă. Adus. Dați-o pe aia la mine. Ușor. Așa, ușor. Prindeți-o. Dă-i și lui Costel să ducă ceva, să muncească toată lumea, nu numai noi. Jos. Lasă. Așa. Costele. Am o treabă și lui Costel. Costele la treabă. Ia-o, Costele. Hai, pas! Etajul 4. Bravo, Costele, bravo. Avocațiu, înainte. Hai, încet. Stai. Băi, să luați ușniță, luați, captan. Vă cer scuze. Măi, ce aveți, mă, ce aveți? Ușor. Ce aveți? Ține direcția, ca lumea. Acum. Așa. Acum. Fii atent, hai, ne lovim. Dă-te, domnule, înapoi, domnule. Dă-te, domnule, înapoi. Așa. Acum. Auziți, tovarăși plutonier? Dacă mai mutăm vreo 3 până diseară, tovarășul capitan o să ne propună pentru avansare, că am auzit că se fac avansări. Când ai auzit? Azi dimineață vorbea tovarăș major cu tovarăș capitan despre dumneavoastră. De bine? Da. Ce vorbeau de bine? De bine. Ai, nu-ți rău, serios? Serios? Uite și pe arpalete. Slavă Domnului că am scăpat de o pacă. Consăteană dumneavoastră. Să nu mai aude consătent, tovarăș Grisorovean. Uite că se mută. Bravo lui. Stai. Tovarășul plutonier! Am găsit un post de portar la barul Melodii. Mi-au dat și locuință, dar mi-ar trebui o pilă și mie, că-i provizoriu. Și m-am gândit la dumneavoastră. Ce sunt eu? Păi nu suntem consăteni amândoi? Să rămână, vi le aduc eu mâine. Să rămână la Gugule, m-a costat o avere. Peste 3.000 de lei. Pune-le acolo. Nu, dincolo, să se vadă de la intrare. Unde le-ai lăsat pe trandafir? Ono are el o relație la o doamnă care primește pachete din străinătate. Și că vrea să-și ia niște batiste. Ale noastre din magazine nu-i plac. Îl zgârie. Ai grijă de ăsta, Gugule, că-i grav. Îți jur că-i grav. Ăsta el vrea să ajungă în partea ailaltă, știi? S-a obișnuit acolo. Ți-a spus să nu-l lași de mână. Păi ce să-i fac dacă alunecă n-are aderență? Hai cu tine. Gugule! Ține-l eu, Gugule. Gugule, mie mi-a scăpat. Sănătate. Auzi? După sandvișuri. Și tu după sifoane. Imediat. Sigur că da. Hai. Auzi, dăm pauză. Nu mă duc, nu beau sifon. Nu mai fac absolut nimic. Tai lemne, tai pâine, scutur preșurile, dar nu mă duc după sifoane. Uite, și cine vreți să le facă? Sunt tot o apă. Să angajez oameni pentru asta? Să le fac eu? Numai eu măsor?